Astăzi mă machiez cu mâna stângă, deși eu sunt dreptace și la ochi mă voi face cu culoarea albastru. Și încercăm două. Albastru și mov. Verde. Albastru, mov și verde. Hai să încercăm să facem toate aceste culori. Nu m-am machiat niciodată în viața mea cu mâna stângă. Cel mai frică mie de sprâncene. Aplicatul fondului de ten nu trebuie să fie mare complicăciune, trebuie să fiu un pic mai atentă cu unghiile acestea la burețel să nu cumva să-l stric. Nu sunt la fel de rapidă. De ce nu sunt la fel de rapidă? Logic, pentru că nu e obișnuită mâna. Mă simt ciudat să fac asta. Voi filma cu partea aceasta dacă tot mă machiez cu stânga, pentru că țin oglinda aici. Voi vedeți de pe ce partea asta. Mamă, mă doare deja mâna asta să vedeți febră musculară ce fac. Mușchiulețul meu! Vai, cât de greu e! Acum, concealerele. Bine, am și frecat o oră cuptorul azi. Nu trebuia să pun acolo. Am pus prea mult. Deși asta este foarte ușor, nu știu, mi se pare de ciudat să fac asta. Cu mâna stângă, acum pensul. Ia, dar chiar, cum țin pensul la mână normal? Ar trebui să o țin cam așa, nu? Știți care e faza? La un moment dat am vrut să schimb mâna, pentru că un pictor a devenit foarte celebru după ce a început să picteze cu mâna stângă. Nu ca să devin celebru, nu. El a devenit celebru pentru că cu cealaltă mână picta mult mai bine. Și m-am gândit, bă, hai să văd dacă pot să mă machiez cu mâna stângă. Hai, de fapt, să încep să mă machiez cu mâna stângă, că s-ar putea să-mi iasă mai bine. Nu o să-mi iasă mai bine. Ce aveți, fraților? Dar cum naiba fac eu să nu am atât de mult produs pe față când mă machiez cu mâna dreaptă? Ai, așa o țin că e mai ușor. Dar am foarte multe semne în machiaj. Aș mai pune și aici niște concealer. Blending cu burețelul, că să pun că să fac. Conturul cremos. Am făcut pat. Cum arăt pe cameră! Dar să știți că în real life nu sunt atât de maro. Răbdare, îmi trebuie răbdare. Dacă o să dau suficiente tap-tap-uri, la un moment dat o să se facă blending-ul, nu? Dar de ce pe camera nu se vede de parcă ar fi blenduit? E, lasă că oricum o să se mai estompeze un pic cu pudră. Așa fac pe masă. Și așa o să mă machiez, pentru că țin mai bine pensulul așa. Oricât de dubios ar arăta, lăsați-mă în pace. Ia machiați-vă voi cu cealaltă mână. Concealer, Maybelline Superstay. Why did that turn out so good? Blush-ul de la Paese. E mâna stângă, ok? Bine, de fapt, stați că eu oricum sunt împiedicată rău. Pensula este de la Pick & Dazzle. Uitați-vă ce frumoasă e! Are mama un set de frumos de la Pick & Dazzle. Și din moment ce îmi place rozul acum, am întrebat-o, mami, nu-i așa că îmi dai și mie o pensulă? Contouring la nas trebuie să facem. Contouring la nas, că la o să arate ca naiba. Dar înainte să facem contouring-ul, dacă tot avem blush-ul acesta, îmi dăm și un pic pe nas. Nu prea văd nimic până în cameră. Nu știu cum să vă zic, dar în realitate să știți că blending-ul arată foarte bine. Eu pe cameră nu-l văd bine. Dar în realitate el arată bine. Bă, da, mă doare mâna. Deci cel mai ușor pentru mine este să mă machiez așa. Cu partea cu care am dat concealerul vin pe aici. Iar acum cu partea cu care am blenduit fondul de ten. Dar de ce dau și din cap? Cred că e ok. Voi seta tenul cu Catrice Invisible Make Loose Powder. Very loose today. E, și uite de asta pun eu un alt cap. Pac. Și pac din nou. Și ceva nici nu mai înfiletez, așa o las cu șervețele. Până termin toată pudra de acolo. Oglinda mea. Ce faci, bobiță? Așa mă machiez, gata. Așa mă machiez tot clipul. Dar de ce aș ține altfel pensula? Dacă așa mă descurc cel mai bine. Mamă, dar până și scuturatul ei este foarte ciudat cu mâna stângă. Am uitat să conturez nasul. Stai să curățăm pudra asta, să nu cumva să facem pete. Iar acum cu pensula asta maxim de murdare de concealer. Nu mi-am mai conturat nasul de mult timp. Să vedeți voi ce haos o să iasă aici la nas. Baza nu e chiar atât de nasoală. Hai să-l aducem așa spre apă. O să vin cu burețel un pic, să-l mai uniformizez. Concentrare. Hei! E aproape dreaptă! Și pe partea asta. Eu mă normal când conturez nasul, nu mai îmi dau concealer. Și pe mijlocul nasului. Da? Am zis să dau acum. Cel mai safe mie mi se pare să blendesc aici cu degetul.
N-ai cum să dai greș cu degetul. Acum luăm un deget curat. Să-mi bat picioare dacă se observă că am făcut ceva la nas. Dăm niște tap-tap-uri așa să terminăm ce avem de făcut ca să setăm. Ce face Eva sâmbătă seara în loc să iasă în club? Se machează cu mâna stângă. Hai să dăm speed up la proces pentru că deja nu mai am răbdare. Aici blending-ul nu e făcut. Doamne, cât de ciudat se vede când fac așa. Blending din nou concealerul de pe plape. Și voi seta cu pudră, că oricum nu are cum să-mi iasă blending-ul bine. Bine, probabil de fapt mi-are și bine dacă aș sta foarte mult timp la ochi. Dar nu pot să fac cerculețele. Au, mă doare mâna aici. Nu pot să fac cerculețe, bă. Cel mai greu va fi să-mi fac sprâncenele. Am stat ceva cu pensula în fața sprâncenii, încercând să mă hotărăsc cum să fac să mă pătez, cum să aplic produsul. Aplicăm rimelul pentru sprâncene, să se usuce până terminăm ochii. Nuanțele pe care le voi folosi sunt această nuanță de albastru, această nuanță de mov și vedem după aia la final unde adăugăm niște verde. Ca să nu ziceți că e lucru prea verde și că mereu fac ceva cu verde, am dat treaba aici. Nu pot, mă doare! Oh shit, there is no going back. Bă, știți care e faza? Eu teoria o știu. Aplic un pic de fard așa, recurăț pensula, îmi iau o oglindă la care să nu mă doară mâna. Nu, așa nu pot la ochi. Iar acum cu pensula cât de cât mai curată, dăm stânga-dreapta până ne iese blending-ul, nu? Teoria spune că dacă dai de 10 ori, se face blending-ul, nu are cum să nu-ți iasă blending-ul. Problema e că deja m-am apropiat exagerat de mult de sprâncenă. Știți care e faza? De multe ori, în realitate, machiajul poate să arate bine în real life și să se vadă nasul pe cameră, iar la școala de make-up mereu ne spuneau că o să ne vedem greșelile pe cameră. Umplem aici și ce credeți? Abia dacă am un pic de fallout. Mai luăm pigment. Blenduim până mai sus. Nu e uniformă culoarea, asta văd și eu. Acu. Pe partea asta o să-mi fie și mai greu. Am pus mâinile așa. Dar nu e bine că n-ajung. Ei! Am făcut altă formă. Da. Am dat prea jos. Deja filmez de 23 de minute. 20 de minute au fost doar pentru față. Mă doare mâna, nu mai pot. Și vă jur că nu mai pot. Nu știu cum stau să-mi menajez mâna stângă. Dau și din cap, da. Ca să dau mai puțin din mână. Cred că mă dau bătută cu blending-ul, sincer. Curățăm pensula. Deci eu ca să fac mișcarea asta, mi-obosesc toți mușchii de la mână. Nu mai pot. Mă doare mâna, mă jur că mă doare mâna. Voi lua acest mov scripicios ca să nu mai trebuiască să mai dau cu fard mat. The inner corner. Hai mă să luăm totuși niște măuri din ăsta deschis. Deci dacă aș reuși să fac machiajul ăsta să arate bine la final de tot, sunt cea mai tare, mă jur. Dacă nu-mi scot ochii înainte. Te ștergi cu mâna stângă. Voi combina aceste două nuanțe pe o pensulă murdară, că în punctul ăsta nici nu mă mai interesează. Mamă, în ce hal m-am murdărit. E, uite că la asta am reușit să mă fac mai ok. Luăm un burețel aproape curat. Și deși nu-i nuanța mea, mă corectez aici pentru că numai pudra asta poate să acopere fardul ăla de colorat. Să facem dunga aia dreaptă și luăm o pudră deschisă. Și acum neutralizăm. Mi-am făcut pete. Și acum deschidem la locul ăla și hai să facem invers contouring la nas. S-a dus dracu mama lui de contouring și tot am pete aici. Încă un pic de produs. Am dat și pe fard, bravo. Gen aici. Hai să vedem cum facem să ne blenduim un pic. M-am dat pe repede înainte deoarece am blenduit destul de mult cu extra pudră colorată pe aici și deja avem aproape 10 minute de clip.
Acesta ar fi al doilea attempt de a-mi face blending-ul la ochi. Am cedat nervos la un moment dat, evident, și am mai încercat o dată la final. Stați pe fază. Curățăm pudra de pe nas. Am uitat să șterg buzele. Mai mult mișc buzele pe bățul de ureche. Și acesta este machiajul. Glumesc, nu. Ce e mai complicat nici la început? Eyelinerul, făcut din fard, că dacă cu dreapta nu-l fac gen cu eyeliner lichid, deci l-aș face cu stânga. Deci a ieșit bine. Să-mi zică cineva de ce dracu a ieșit bine din prima. Mamă, rimelul. Cum n-ai să mă dau eu cu rimel? Wing-urile mele sunt complet diferite. Știți ceva? Așa le las. Dacă n-am luat un calcul de la început... Hei, prea sus? Nu, parcă pe aici ții minte că trebuie să înceapă sprânceana ca să arate bine. Acuia. Sinceră să fiu, mă așteptam să iasă mult, dar mult mai urât sprâncenele mele. Codița. Cu o pensulă mai mică facem codița. Arată oribil. Hai să sperăm că poate asta iese mai bine. Și așa a și fost. Sprânceana dreapta a ieșit ceva mai bine, dar m-am chinuit foarte mult. Am stat mult la sprâncenele astea. Nici măcar de șters nu poți cu dreapta. N-am ce să mai fac să arate mai bine de atâta. Nu mai am răbdare, frate. Hai să vedem cât de tare ne mâjim cu rimel. Probabil că dacă aș aloca mai mult timp și aș avea mai multă răbdare, n-are și chiar atât de nasol. De-aia stau prost cu răbdarea în anumite situații. În multe situații stau foarte bine. În anumite situații, foarte prost. Stați că acum am dat seama că, practic, eu mă machiez cu mâna stângă. Eram atât de concentrată pe vorbit încât eu am uitat că mă machiez cu mâna stângă. Bă, rimelul nu e greu de aplicat. Periem mai întâi cu o periuță curată, să nu ne mânjim cu rimel. Și nu m-am pătat. Întâi... Mi-am dat pe la bază. Și mi-a intrat în ochi. Văd în ceață. Ustură. Mamă, nu mai văd nimic, frate. Și asta era singurul ochi care voi și eu ceva cât de cât ok. Singurul ochi, de parcă așa era vreo de ochi. M-am atins aici, dar nu m-am pătat. Acum m-am pătat. Mamă, cât drept e greu. Din păcate, va trebui să dau cu niște bronzer. Pe care l-am scăpat pe jos. Mă rog, pe masă. Ne dăm cu bronzer, că nu prea mai avem niciun pic de culoare aici. Ba da, avem aici niște albastru. Să știți că dacă nu m-aș fi... Am făcut pată. Dacă nu m-aș fi machiat cu albastru, nu aș fi ieșit chiar atât de nasol. Dar am vrut să fac challenge-ul ăsta pe bune, frate, să-l fac cu adevărat greu. Și nu puteam să-l fac greu prin a face un machiaj colorat, nu știu, cu o nuanță care știu că se blenduiește ușor, gen un roz. Am luat niște nuanțe random. Cu ajutorul unei aplicații să-mi bat picioarele. Bă, dar cum poate să aibă atât de mult pigment chestia asta care a fost 2 euro? Am blenduit cât s-a putut cu pensula. Iar pe zona asta, nici nu o să mă chinui să blendesc. Deci nu pot să țin oglinda în mâna dreaptă, că sunt obișnuită să o țin în stânga. Voi aplica niște pudră de astea la Catrice și voi estompa acolo un pack. Cu curățelul mai luăm niște pudră și la Miss Sporty. Oh, dar ce faceva? Te machiezi cu mâna stângă, nu poți să pui în mâna dreaptă. Prea mult. Luăm și pensula de blush. Pe partea asta nu arată chiar atât de horrifying. Hai să stricăm și fruntea. Mă surprinde că sunt... Nu te cred. Mamă! Mă surprinde că sunt de praf cu stânga, având în vedere că de multe chestii fac cu stânga ca să menajez mâna dreaptă care mă doare câteodată când fac prea multe chestii. Și având în vedere că în 2018 am făcut totul, de fapt 2018-2019 am făcut totul numai cu mâna stângă. Mamă, nu pot să cred că nu l-am mai luat cu mâna dreaptă. Mai avem de făcut doar buzele, lucru care nu cred că o să fie chiar de complicat. Că cel mai repede îmi fac buzele mișcându-le pe ele. Aici nu contează cum îl faci, că mai vii tu după aia. Dar de ce lasă urme creionul ăsta? Frate, mă mișc și ies din oglindă. Ce era să mă greșesc? Gen, nu știu să-mi urmăresc fața cu mâna dreaptă. Gen cu oglinda în mâna dreaptă.
Bă, zici că m-am machiat pentru prima dată în viața. Bine, m-am machiat pentru prima dată în viața mea cu stânga. Am mai acordat 10 minute blending-ului. Pe față m-am blenduit cu o pensulă pe care nu am mai băgat un produs, decât acolo unde am făcut o pată, știți voi, înțelegeți voi, iar pe pleoape am pus multă pudră translucidă ca să mai deschid acolo pe arcadă sub sprânceană și să încerc să mai blenduiesc. Blending-ul n-a ieșit ca lumea, pentru că evident că mi-am pierdut răbdarea, v-am mai spus cum stau eu cu răbdarea, după care am încercat să mai îndrept și un pic sprâncenele, mi-au ieșit un pic mai drepte, dar nu vă imaginați că au ieșit wow, sunt departe de perfecțiune, asta este clar. Și corectăm cu concealer. Scoatem niște produs. Tap aici. Prea mult produs. N-am nicio pensulă de concealer pe aproape, așa că voi încerca cu una pentru eyeliner. Gata, mă, n-a sprânceană bună. Na, dați-vă. Iar acum blenduim concealerul. Mamă, prin câte a trecut pensula asta, o curățăm cât se poate. Să numește pudră translucidă. Setăm concealerul. Da. Și așa arată machiajul meu realizat cu mâna stângă. Să mă abțin. XOXO Eva și avem oficial o oră, 1 minut și 10 secunde de footage. Bye!